că ai 4, poate că ai 5, poate că ai 2 și a venit vreun gând străin la tine. Vorbește, Doamne, trăiască. Îți vorbește Iisus astăzi. Este ziua cercetării pentru tine. Tu care ești aici în sală, eu nu te cunosc. Tu nu mă cunoști. Dar cel ce ne cunoaște este Iisus. Dar cel ce te cunoaște este Fiul lui Dumnezeu. Și tu te-ai gândit vreo variantă să trăiești mai bine, să ai o frumusețe mai bună, dar nu uita. Mi-e rușine să spun, dar de cuvântul lui Dumnezeu nu mi-e rușine. Doare puțin, dar vindecă. Atenție mare! Nu încerca să faci alte variante, nu încerca să iei pastile, nu încerca să faci altele. Te va cere Domnul la socoteală. Aștepți mântuirea, aștepți pe Iisus. Îți poruncește Iisus astăzi să cauți variante ca să fii mântuită. Fii liberă de mântuire. Iisus nu vrea să te piardă. El a dat pe Fiul Său pentru tine ca să ai viață cu El. Dacă vei încerca să faci așa, vei avea parte cu Iisus. Tu, Domnului, mi-a adus aminte acum și vreau să spun, chiar dacă am spus că mă apropii de încheiere, cred că e din partea lui Dumnezeu. Și rămân sigur că este de la Iisus. Lăudat să fie Domnul! Lăudat să fie Iisus! Aleluia! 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 Prezența lui Dumnezeu este aici în adunare. Prezența lui Iisus este aici. Conectează-te cu El. Aprinde-te de Fiul. O soră a avut prea mulți copii și s-a gândit în momentul și în gândirea ei, mă duc ca să nu știe soțul meu, mă duc să nu știe nimeni, să fac un avort. Aleluia! Aleluia! În momentul acela, când s-a dus la măcelărit, s-a întors. Nu după multă vreme, vin niște frați de la îndepărtare și soțul ei a spus, vrem să-i găzduim la noi. Vrem să-i primim cu bucurie la noi. I-a pus să mănânce, i-a pus să așternut o cameră în poziția acasă cum era spre fân. Și în momentul acela, în timpul nopții, ceasul târzie, s-aude niște țipete și plânsuri. Aleluia! Și în momentul acela s-a prefăcut la geam și plângea. Ne-a omorât mama noastră! Ne-a distrus mama noastră! Dar ce se întâmplă cu voi? I-a întrebat fratele care era găzduit. Pe data de s-a dus la spital și ea, ca să fie mai bine, s-a dus și ne-a măcelărit și strigat de aici, plângem de aici. Fie-ți milă de noi! Fie-ți milă de ea, Iisuse! Aleluia! Aleluia! Dimineața când s-a sculat,
Surorile gospodine, cunoști ce vreau să spun. S-a dus repede în bucătărie și vroia să-i facă câte un ceai, câte o cafea și le-a invitat. Și fratele venind plângând din cameră, tu ne servești pe noi și tu te asculți de noi. Aleluia! Dar aseară s-a auzit un strigăt, s-auzea un plâns la geam. Ai făcut ce nu i-a plăcut lui Dumnezeu. Ce-i cu tine? S-a prăbușit în cate și a început la plâns și a zis, n-a știut nimeni când m-am dus și a vrut să fac treaba asta. E, atunci vreau să aduc la cunoștință să nu schine vreun câini străin, să nu te dai la păcatul acesta. Pentru tine dreptul tău va scrie perzare. Dacă vrei să te întâlnești cu Iisus, lasă ca copiii să vină în familia ta. Cu cât va veni copiii, binecuvântările nu va pleca din cortul tău. 10 copii am spus și nu duc lipsă de pâine, nu duc lipsă de altceva și sunt tânăr. Dar Iisus Hristos în partea de grijă. Iisus Hristos e de partea noastră. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că nici nu ți ajunge cuvântul pe limbă și Domnul îl cunoaște.